Dumneavoastră citiți vreodată pe internet ce se comentează sau niciodată? Nu am timp, dar avem un departament de comunicare care le citește și le analizează și, bineînțeles că unele dintre ele îmi parvin și mie. Vă parvin super sintetizate, nu? Absolut. Cum? Absolut. Mariana Gheorghe, 10 înjurături sau nu? Aceste înjurături care bănuiesc că există, nu mi le aduc decât sub o formă de există și comentarii negative. Pierdeți complet sarea și piperul și așa că profit de prezența dumneavoastră Așa. ca să vă citesc, iată, Vox Populi. Vox Populi. Până unde poate merge bătaia de joc a conducerii Petrom? Prețul benzinei este exagerat de mare în condițiile în care noi avem în România petrol. Exploatatorul e străin și nu dă 2 bani pe țara asta. El a venit aici numai ca să facă profit din prostia noastră, că am vândut tot ce aveam mai bun pe nimic. Toți dau șpăgi și aleșii neamului îi lasă să facă ce vor cu resursele noastre, ca angajați la jegoșii ăștia de capitaliști. În condițiile în care grupul Petrom a înregistrat în 2012 un profit record în creștere cu 72%, de 887 de milioane de euro, cel mai mare câștig înregistrat vreodată de o companie din România. Deci, stimată doamnă, conduceți o companie. V-ați supărat? Nu. Dar să știți că eu le ascult, aceste voci, și le aud. Da? Pe de altă parte, încerc să le înțeleg de unde vin și de ce vin. Pentru că de foarte multe ori sunt legate de alte frustrări, de nemulțumiri, de îngrijorări pe care le au. Nu sunt cauzate de noi, sunt cauzate de stat, de lipsa de performanță în societate și oamenii care sunt supărați pe bună dreptate, dar și uneori politicienii, într-un fel, Petromul, datorită succesului, devine un fel de țintă naturală. Care ar fi replica pe care ați construi-o acum pentru președintele Băsescu când a spus: mesare în ochi problema redevenței la Petrom, care e foarte mică, extrem de incorect negociată? Aș răspunde în primul rând că nu au fost negociate redevențele. Redevențele au fost stabilite de statul român înainte de privatizare. Ele nu au fost negociate la privatizarea Petrom, au fost menținute pentru o perioadă de 10 ani. Așa era conform contractului, că 10 ani nu se umblă. Tocmai pentru ca să stimuleze investițiile. Redevențe pentru copilul care vă privește, însemnând ce? O taxă pe producția de petrol și de gaze. Că sunt amândouă. O taxă pe care statul român o primește de la cel Petrom OMV. Da, este un contract între cel care dă concesiunea și cel care ia concesiunea și spune: tu trebuie să exploatezi, să faci operațiuni și investiții pe aceste zăcăminte ca să aduci producție în economie, în țară, dar în schimbul acestui drept de a exploata trebuie să-mi dai un anumit procent din producție. Și care este separat de cele 20% pe care le are statul român. Pentru că, de fapt, Petrom OMV are 51%, ca să zic așa, proprietari austrieci, nu? Și proprietarii austrieci sunt cea mai mare companie industrială din Austria. Și statul român are 20%, 20% are fondul proprietatea și restul este pe și statul pe bursa românească. Citat din președinte: nu mi-a plăcut doamna directoare Mariana Gheorghe, ieșită în plină campanie agricolă, să spună: am mărit prețul la motorină, deși a scăzut prețul la țiței pe plan mondial, cu explicația pentru că este cerere. Explicația corectă era alta, pentru că aveți monopol, doamnă Mariana Gheorghe, monopol pe resursele de țiței ale țării. Dacă judecăm o companie a cărei destinație este de a face operațiuni profitabile, de a face investiții, de a-și perpetua cât poate existența, și o judeci cu instrumentele sau elementele de judecată politice sau sociale, este foarte greu de a ajunge la o părere echilibrată. Ați răspuns atunci? Am avut un răspuns indirect domnului președinte, am vorbit prin intermediar, ca să spun așa. Dumneavoastră ați luat-o personal sau nu v-a atins câtuși de puțin? Mi s-a părut nedrept. Mi s-a părut nedrept pentru că profitabilitatea este esența unor companii într-o economie liberă, cum este economia românească. Profitul este baza construcției viitoare a acelei companii. Ea, ca să existe în continuare, are nevoie să investească, să cheltuiască. Adevărat, doar că în acest capitalism hain,
Uneori e senzația că lumea se împarte în două, corporațiile și bietul cetățean care trebuie doar să scoată din buzunar. Noi am investit în acești ani peste 9 miliarde de euro. În echipamente și în echipamente, în instalații, în activități de servicii, de explorare, de producție. Da. Pentru angajați, de exemplu, în acești ani am investit numai în traininguri, în activități de instruire, circa 57 de milioane de euro. Iată un comentariu care o să vă placă. Domnule președinte, zice un comentator, poate e de la serviciu PR de la Petrom. Nu cred. Glumesc. De ce nu discutați și despre banii cu care Petrom contribuie la bugetul de stat? Sau de investițiile pe care le-a făcut în țara noastră și de faptul că fonduri importante sunt alocate exploatării de noi perimetre în care se pot găsi resurse importante. Aruncăm cu pietre pentru a masca propriile limite. Nu pot să declar o afacere imorală atâta vreme cât e extrem de legală și aduce bani la buget. Cred că o companie, cum este Petrom, rolul ei este de a face o activitate productivă, de a face investiții, de a da locuri de muncă, a plăti taxe și acest lucru îl face. Omul nu știe tot acest lung discurs, omul știe că în clipa în care își face un plin simte că se sufocă și că a ajuns o aventură să-ți faci un plin. Dar, indiferent că era Petromul cu acționariat de acum sau Petromul de stat, prețul ar fi fost aceleași. Scopul privatizării, fără să țin lecții de economie, este de a atrage capital și know-how, deci cunoștințe și abilități de conducere și de industrie, acolo unde nu există. Pe de altă parte, e foarte ciudat că România, care e prima țară care a extras petrol din Europa, nu? Din lume. Din lume, iată. Deci România în 1857 a înregistrat prima producție de petrol din lume. Ei, și nu vi se pare trist, elocvent pentru destinul unui popor sau cum vreți să-i spunem, că țara care în secolul al XIX-lea a fost prima țară din lume care a extras petrol, să ajungă în 2000 și să nu fie în stare să-și extragă singură? Pentru că lucrăm cu un produs care este finit. Deci faptul că de 150 de ani exploatăm arată capacitatea de producție de acum este tot mai limitată. Deci aceste resurse de petrol și gaze sunt limitate. Încep să exploatezi și după aceea scade. Pe măsură ce mai descoperi o nouă tehnologie, mai scoți ceva din acea pungă, acel rezervor de țiței sau de gaze, dar în final se reduce produsul. Nu mai e de unde să exploatezi. Bine, dar dacă austriecii au venit, înseamnă că au venit la niște bogății, nu? N-au făcut austriecii, au făcut românii din companie. Noi avem doar 200 de străini în compania de zeci de mii de oameni. Da, dar capitalul e austriac. Capitalul e, banii n-au Cei culoare. 9 miliarde. Cei 9 miliarde sunt veniți nu toți de la OMV. OMV-ul a adus doar capitalul de început, care a fost circa 700 a dat la guvern și 900 de milioane le-a pus în companie. Și restul le-am generat noi prin activitatea noastră, a românilor care lucrăm și a tuturor care lucrează în această companie. Dacă Petromul nu ar exista, ce ar fi fost în locul lui? Era foarte posibil ca importurile de produse petroliere să fie la un nivel mult mai mare decât avem astăzi. Dacă importam, nu mai erau locurile de muncă aici, pentru că erau în Rusia, de exemplu, de unde le importăm. Pe de altă parte, înțelegeți și punctul de vedere al marelui public, care nu înțelege de ce noi nu suntem în stare să ne exploatăm bogățiile. Dar noi ne exploatăm. Acționariatul nu are nimic de a face decât faptul că asigură un capital pentru dezvoltarea activității. Noi avem 99... merge în proporție de 50% la cei care sunt acționarii, nu? Majoritari. Nu, numai profitul net, pentru că noi din profitul operațional am investit 90%. Deci am câștigat 1 miliard, 90%, 900 de milioane se reinvestesc în România. În România. Ce părere aveți de afirmația? România încasează cele mai mici venituri din petrol. Aceste taxe și venituri din petrol trebuie raportate la natura reservelor și a resurselor pe care le avem. Cu alte cuvinte, dacă avem o țară arabă în care producția pe o sondă este de 200 de ori mai mare ca la noi, noi avem o producție de 19 barili pe zi, pe sondă. Iar în țările arabe sunt mii de barili pe o singură sondă. Deci, nivelul de redevențe sau de taxare depinde de efortul pe care trebuie să-l faci ca să produci din astfel de resurse. În sfârșit, ideea e că se creează la un moment dat o confuzie între miza politico-electorală și miza economică a întregului subiect.
Exact. Pentru că dacă e așa, tot un comentator spunea că s-a întâmplat în alte țări, puterea politică ar avea dreptul în orice clipă să naționalizeze. Deci, prin absurd, Petromul ar putea fi naționalizat. Dumneavoastră ce ziceți? Două răspunsuri la această provocare pe care mi-ați lansat-o. Naționalizarea este o decizie politică care cred că trebuie să aibă niște scopuri economice. Dar, în cazurile de interes național, etc., etc., Interesul național fiind interesul demagogic ca statul român să fie proprietarul Petrom în proporție de 100%. dar nu este un interes economic național, poate să fie un interes politic național. Interesul economic național ar fi să existe o companie care are investiții, care îl creează și menține locuri de muncă, care plătește taxe ca să putem să acoperim toate cheltuielile publice. Și statul n-ar putea face asta. Cred că într-un acționariat doar de stat, care are dificultatea separării intereselor politice de interesele corporative, Adică nu ar merge. economice. Credeți că nu ar merge? Este Cu toate că foarte greu. Toate resursele sunt proprietatea statului român. Ce este dat este o concesiune de folosință pentru o perioadă lungă de timp. păi ziceți că se termină. Da, și ele se pot termina Deci- în perioada respectivă, oricum. Dar gazele din Marea Neagră, care vor fi exploatate, nu numai de dumneavoastră, nu? Împreună cu ExxonMobil, Care ce sunt? De unde sunt? sunt din America, dar sunt cea mai mare companie din lume, după venituri. Și ei cât vor avea? Cât 50% ei și dumneavoastră? noi 50%. 50%. Și românii vor cumpăra, cum am citit tot pe internet, gazul mai scump decât de la ruși, propriul nostru gaz din Marea Neagră? Nu, în niciun caz nu va fi mai scump decât la ruși, dar pentru noi gazul din Marea Neagră este ce vă spuneam, celelalte scad mereu de pe Și vom găsi teritoriu resurse. și vom Problema găsi ei e propriul resursele. nostru gaz, unde americanii și austriecii În vor fi America. proprietari, sau intră și statul român cu cel 20%. Sigur că da, nu, este Petrom România. Noi suntem o companie românească, indiferent de acționar, o companie judecată, dacă este românească sau nu, după câteva elemente. Unde plătește taxe? Și noi plătim 2 miliarde. Ce angajați are? Și noi avem 20.000 de angajați acum, din care numai 200 sunt Bine, străini. dar postura de albine obișnuite ale stupului, pentru că în afară de regină, la vârf... Nu, avem la vârf, 3 sunt români, 2 sunt Mă străini. rog, nu știu exact cum e cu stupul, dar oricum la Petrom, austriecii sunt șefi și românii Nu. robotesc. Nu. Exagerez. Nu. Am văzut tot pe internet Da. Consiliul de Supraveghere. Ce bine Da. e să fii în Consiliul de Supraveghere. La fiecare ședință la care participi iei 4.000 de euro. Wow, ce viață, ce lume! Deci unii numai pentru că participă la o ședință iau 4.000 de euro, iar alții nu câștigă 4.000 de euro într-un an, muncind greu. Vreau să vă spun că am cunoscut chiar ieri o fată, Așa. vindea pizza, foarte drăguță, și mi-a spus așa între datul restului că e studentă la sociologie, că se prezintă la slujbă în fiecare dimineață la ora 7 și de la 7 la 10 face curățenie acolo și pe urmă 8 ore în picioare. Câți bani credeți că primește în mână fata asta în condițiile despre care v-am spus? Pe lună? 1200, 1300. Nu, 800 de lei. Adică 8 milioane de lei vechi. Deci înseamnă că pe an primește 96 de milioane, nu? Care înseamnă cam 2000 și ceva de euro. Deci nici o jumătate de ședință de supraveghere. Oricât ai fi de dreapta, până la urmă zdrobiți o rânduire acea crudă și nedreaptă. E drept ca unul să stea 8 ore în picioare zilnic și să muncească și să nu câștige nici cât o jumătate de ședință a altuia. Regulile în capitalism sunt foarte clare, ceea ce înseamnă că cine contribuie mai mult pentru o anumită companie sau societate, poate să câștige mai mult. Fiecare, în final, avem ceva de dat pentru care cerem ceva în schimb. Rolul statului e a crea acel fair play, acel mediu în care fiecare să se manifeste cu ceea ce știe mai bine, cu ceea ce are de oferit în această comunitate, ca și în tipurile vechi, în care fiecare membru al tribului era bun la ceva, astfel încât toți să coexiste în pace și să existe cât mai mult timp. Exact ceea ce nu se întâmplă. Nemulțumirea generală vine din senzația asta că nu fair play-ul guvernează mecanismul în România. Depinde de noi și dacă noi toți vom aplica fair play-ul acolo unde suntem, fiecare suntem într-o comunitate și este loc pentru fiecare. Ființa umană nu este plină de ură. Nu putem să ne lăsăm
prada acestor sentimente negative. Avem oportunități astăzi. Atâți români s-au dus și au lucrat în străinătate, alții s-au realizat în România. Din păcate, de multe ori când vedem lucrurile care nu se întâmplă așa cum ne dorim, nu reușim să vedem lucrurile care se întâmplă și pe care ni le-am dorit. Cum vă explicați amenda uriașă de 300 de milioane de euro pe care Consiliul Concurenței a dat-o, acum simplific brutal, benzinarilor sau petroliștilor din România, care s-au înțeles asupra unui preț în contul buzunarului românului? Aceasta este lipsa de informație și de corectitudine a informației. Dar amenda de ce ați plătit-o? Am plătit-o și am contestat-o în tribunal pentru simplu motiv că nu am avut nicio înțelegere de prețuri. Ați plătit 300 de milioane de euro, care unde au mers? La bugetul României. Procesul încă nu e în curs. Procesul este Cred în curs. că o să se termine resursele de petrol până când o să se termine procesul. Durează câțiva ani, dar se vor finaliza. Și vreți să vă luați înapoi banii. Bineînțeles, pentru că dacă judecătorii ne vor da dreptate. Da, vă stați sărac să vă dea 300 de milioane de euro înapoi. Dar nu e vorba de a ne da, e vorba, noi trebuie să lucrăm cu dreptate. Da, cu unii sunt bogați, alții sunt săraci. Da, dar dacă sunt bogați pe baza respectării legilor, dacă sunt bogați pe baza folosirii inteligenței și eforturilor pe care le fac ca să genereze performanță, este, iarăși spun, nedrept a judeca pe cel care face eforturi, care are inteligența de a crea o valoare, să îi se ia valoarea pentru că alții nu au. Exact. Este adevărat că este un mare păcat că nu toată lumea are, dar pe de altă parte, cred că fiecare are un anumit rol. Noi nu putem să judecăm ce face statul cu cele 2 miliarde de euro, 2 miliarde, adică circa 10%, echivalentul la 10% din bugetul național, uitând de penalități, vine din Petrom. Eu am o anumită problemă în a disocia ceea ce facem și ceea ce am decis. Noi am decis în anul 2007, ca să nu spun în 89, că ne îndreptăm către o societate capitalistă. În 2007 am decis că ne îndreptăm către un capitalism european. Bun, dar românul are senzația că Europa ne-a adus mai mult pagubă la un moment dat decât beneficii sau foarte multă pagubă. Și tot din cauza neprofesionalismului aparatului de stat. Vezi fonduri neaccesate, vezi dările mai mari decât ceea ce primim și așa mai departe. Pe de o parte spunem că statul nu este bun, nu este suficient de performant ca să gestioneze treburile obștei, nu, care este țara, și pe de altă parte spunem să le ia toate companiile, să le gestioneze. Adică trebuie să lucrăm cu instrumente care sunt corecte, deci consistente. Ori statul e capabil și atunci să le ia, ori nu e capabil și atunci să le lase. Dar asta nu înseamnă... Sună ca Caragiale. Nu, din sună această puțin, dilemă cum ieși? Din această dilemă este că fiecare, justiția, guvernul, parlamentul, economicul, companiile, micro, cum spuneam adineauri, au un anumit rol în această societate, în această economie capitalistă și în această societate democratică. Pentru ca macroul să funcționeze. Pentru ca și totul unde să funcționeze. Unde e finicelul de praf? Pentru că recunoașteți că nu funcționează acest prea bine. întreg funcționează dacă fiecare își face munca așa cum este presupus. Cum facem ca să-și ia fiecare răspunderea fiecărui micro când omul se uită la televizor și vede că nu performanța, nu fair play-ul guvernează competiția, că nu profesionalismul hotărăște? Poate că cel mai cinic răspuns ar fi să nu se uite la televizor și să facă ceva. Am citit pe internet că la un moment dat s-a gândit cineva la dumneavoastră la modul serios pentru calitatea de prim-ministru? Sau nu știți nimica? Știu și nu știu. Dar dacă e pe internet, am luat-o cu titlu de inventar, dar vi s-a propus vreodată asta și ați refuzat? Sau nu ați ajuns în faza în care să... Mi s-a propus și am spus că nu vreau să consider această onoare, că este onoare să fii premier a unei țări, cum este România, dar nu sunt pregătită pentru așa ceva. De ce nu sunteți pregătită, stimată doamnă? Ce pregătire trebuie ca să poți să îți aplici luciditatea și spiritul organizatoric pentru binele unei țări, chiar dacă cu un salariu infinit mai mic decât cel de președinte de companie? Nu e vorba pe departe de salariu. Cred că depinde de personalitatea fiecăruia. Aș putea să fac ceva dacă știu că pot să fac diferența. Am venit la Petrom pentru că am avut încrederea că pot să fac ceea ce cred că pot să fac.
Ori a fi premier îți trebuie mai mult decât a avea o capacitate sau o dorință de a face diferență. Ce-ar fi să intrați în politică? Sau să nu intrați în politică și să încercați să deveniți președinte? Ați avea curajul? Nu. Că tot suntem într-un an cu alegeri prezidențiale. Aruncați-vă în ocean și candidați la președinția României, ca independentă. N-am să fac acest lucru. De ce n-ați avea curajul ăsta? Sunteți un creier organizat, cunoașteți viața, vorba aia de la Londra, ați dovedit că puteți conduce o companie complicată, aveți o ținută, aveți un trecut, aveți o biografie, cred că nu sunteți foarte vulnerabilă. Nu datorez nimănui nimic. Decât familiei nașei. Și prietenilor. Așa este. Pentru România, nu credeți că ar fi o șansă, o gură de aer proaspăt, cineva din afară? Clasa politică este cea care trebuie să conducă. Nu este vorba de un individ sau o grupare. Nu cred că se poate face cu floare primăvară. Deci eu chiar cred că trebuie țara să fie condusă de clasa politică. Da, dar și este populația e vocație. nemulțumită de clasa politică. Clasa politică este rezultatul unor alegeri democratice. Încrederea populației nu merge spre clasa politică. Clasa politică ne-a dezamăgit pe toți foarte mult. Și oricine va intra în această clasă politică va avea probabil același destin. Dar v-ați gândit vreodată cum ar arăta România condusă de dumneavoastră? Poate să arate foarte bine, dar trebuie să ai această vocație. Trebuie să-ți placă să vorbești. Ne-am săturat de vorbe, credeți-mă. Da, toată lumea e sătură de vorbe. Dacă nu crezi că poți să faci un job, că este și el un job în final, de președinte foarte bine, mi-e foarte greu să cred că cineva va fi foarte de succes. Pariurile mele au fost realiste, au fost lucruri pe care cred că pot să le fac. Chiar dacă sunt foarte ambițioase. În sfârșit, mai gândiți-vă cât mai e timp. Da, dar m-am gândit. V-ați gândit? Nu, m-am gândit acum, mi-ați dat... Acum e prea repede, nu trebuie atât de repede, mai reflectați. Dar asta a fost apropo de norocul unei țări. Vi se pare că rolul personalității în istorie e o teză desuetă? Nu. Cred că personalitățile, așa cum o companie poate schimba o țară, și o personalitate sau un grup de personalități pot să schimbă o țară. Iată, și atunci întreb și eu, de ce n-am avut și noi norocul ăsta? Este destinul nostru? N-aș vrea să fiu fatalistă, dar cred că îl vom avea.